observă că nu prea postez atât de mult precum mi-am propus, dar am zis că poate e mai bine să fac un videoclip pe situația asta. Nu vă gândiți că am probleme sau ceva, dar am niște motive pentru care nu postez. Prima chestie ar fi că încă sunt la liceu și părinții mei îmi spun să mă focusez mai mult pe liceu. Și de asta n-am cum să fac videoclipuri atât de multe. Dar păi nu, trebuie să învăț pentru bac. Du-te la liceu, du-te și învață. Ia bacul. Deși bacul îl dau peste 2 ani. Știu că urmează vacanțe de vară, că fac videoclipul ăsta pe 12 iunie, dar totuși trebuia să zic și despre chestia asta. A doua chestie ar fi că nu stau singur în cameră. Eu împart camera cu cineva și nu prea pot să fac videoclipuri de persoana aceasta, pentru că face gălăgie, vorbește foarte mult și se aude în microfon și nu-mi place să mi se audă ce se întâmplă pe fundal pe videoclip. A treia chestie ar fi că nu am content. Ca YouTuber trebuie să ai mult content pe care eu nu prea l-am. Eu vreau să fac videoclipuri, dar nu știu cu ce să fac. Videoclipurile alea cu Chase Squad a fost numai așa că n-am avut content. Dar măcar au prins bine videoclipurile alea. Și totuși nu prea vreau să postez numai cu Fortnite, că deja e prea repetitiv. Adică gândește-te să postezi același tip de videoclip iar și iar. Îmi trebuie sugestii, că altfel n-am cum. A patra chestie ar fi că nu prea am timp să fac. Nu vă gândiți că am de lucru sau ceva, dar mă mai joc cu niște prieteni, mă mai joc cu alții, ies pe afară și chestia e că n-am cum să mă împart să fac și videoclipuri pe YouTube. Și cam asta e tot. Sper că vara asta să postez câteva videoclipuri, dar cum am spus, lăsați în comentarii sugestii de videoclipuri. Dar până atunci ne mai auzim. Hai, ceau!